Bună dimineața! Acesta este locul meu de muncă. Acum mergem aici să dăm mâncare la cai. Asta e vehiculul meu, s-a stricat, s-a rupt roata în față. Primul, luăm fână, și punem în boxă. Ia. Gata, a dispărut. Astăzi o fac, îți dau și ție. Lucrez în Suedia la o fermă de cai. Încep la 7 dimineața. Până mănâncă căruții mei. Acum îndată. După ce mănâncă, stai acolo că îți dau în cap, du-te în soarele mătii. Durează 5 minute să dau o fână, că avem și un ponei aici. Japonia! Ia de aici, hei, poneiul, vezi, nu te pune dracu să faci o manevră, să dai un șut că-ți par capul. Da, fraților, aici e locul meu de muncă. Oricum, de seară ne vedem pe live. O să vă arăt și de afară. O să vă arăt și de afară cum arată. De acolo mai am una. Hai că tu astăzi pleci acasă, Japonia. Crapă. Uite-o. Ce vrei? Ha? Vine cu. Vine cu. Vine cu. Căpasul. Mănâncă. Așa. Trebuie să filmez și eu, așa, măcar dimineața. Uite cum se închid ușile, ia. Toate în lateral. Astea sunt niște paie. Am una aici. Să iau fân. Am telefonul în mână și... Uite mă, dacă le... Cam așa arată. Aici. Aici e dai cam, aici e bucătăria la grajd. E gol ăsta. Aici nu stă nimeni, nu mănâncă nimeni aici. Înainte stăteam aici. Afară, peisaj frumos, așa de dimineață. Așa începem ziua de muncă. Acolo e bucătăria. Aici e toaletă. Aici e apă de unde e apă. Aici e o cameră de pusculii. Aici sunt unde stă caii. Hai să vă prezint așa un pic. Aici e birou la grajd. Deschidem prăvălia. Hai să vă arăt de afară cum se vede. Uite, soare frumos. Ce ca lumea îi. Aici e grajdul meu, al meu. Locul unde lucrez.
Mai în față, acolo unde se vede cana aia, acolo e biroul meu, unde stau și îmi beau cafeaua. Bine că mi-am luat țigările, că altfel mai făceam un drum până acasă. Așa, aici pizza. Așa arată în spate. Am un balon de fân, un balon de pai pentru weekend. Acolo neoanele. Acolo e o remorcă de cai privată. Acolo e containerul unde aruncăm gunoiul. Aici e un alt birou unde nu am acces. Dar mai intru. Așa arată, dragi prieteni, dragi de unde lucrez eu. Mergem acum să facem o cafea și mai stăm. Așa. Uite așa fac eu. După ce se pleacă toți caii, scot gunoiul, iau carcerul, mă apuc de spălat. De exemplu, astăzi, aici este în mijloc, în engleză se spune middle. Aici sunt peleți. Da, vedeți cum arată în partea aia, cum arată aici. Aici o să arate lună. Trebuie să scot gunoiul ăsta de aici. Așa, haideți în bucătărie. Fac cafeaua. Aici numai cafeaua, vin și-mi fac cafeaua dimineața. Am așa, băgam la pula ăsta mătii. Ce pizda mamelor nu au făcut ăștia aici, au crăpat, nu au făcut curățenii, mă, Japonia! Aici am ceva pentru patroană. Unde? Da, mai sunt acolo. Pentru șefa mea am ceva bun să-i dau. Așa, să clătem un pic cana. Da, luăm termicul. Când dau ăsta jos din cap, mă zic, bunătate, frumos pe aici, să-mi bag pula mea de cafea după aia. Puteți pe ăla care mai bea cafea. Dăm drumul ăsta, luăm cafea, așa. Facem o cafea. Frumos. Punem așa două lingurițe cu ei. Am făcut o zeamă în pula calului. Nici la câini plăcea. Punem 5 cubuleții de zahăr. 2, 4, 5. Hai să punem și pe așa, dacă nu ia draci. Apa s-a încălzit. Oh my God! Așa. Oi, să nu scăp telefonul. Așa. Acum deschidem ușa. Jumătate din cafea am vărsat-o în pula mea. Acum vedem la loc. Cu copitli. Jucăria mea s-a stricat. Trebuie dusă la service. Da. Cam atât. Story-ul pe astăzi. Voi reveni de seară. Live.